Aleluia! Slavă Domnului! El este vrei de cinste și de închinare, amin. El este Domnul nostru, amin. Aleluia! Ce minunat Dumnezeu avem, amin. Vreau să-i mulțumesc Domnului pentru ocazia aceasta, amin. Să dai lui slavă, cinste și onoare, că El este singurul vrednic, amin. Mulțumim Domnului pentru fratele nostru Andrei, amin. Domnul să binecuvânteze. Vă mulțumesc vouă că ați venit astăzi, amin. Și e puțin ciudat, am o săptămână și ceva de când am mai venit la biserică. Nu că n-aș fi vrut eu, dar circunstanțele au făcut în așa fel încât să nu vin. Dar îi mulțumesc Domnului că mai bine să fiu o zi în curțile sale decât 1000 în afara Lui. Amin, aleluia. Domnul este bun, Domnul este mare și aș vrea să vorbesc astăzi cu ajutorul vostru, amin. Vreau să mă ajutați astăzi. Am nevoie de ajutorul vostru, amin. Cine și-a pregătit glasul astăzi? Amin, am unul, slavă Domnului. Mai întreb, 2, wow, slavă Domnului. Cine și-a pregătit glasul astăzi? Amin, amin. Cu toții v-ați pregătit glasurile voastre astăzi, amin. Și aș vrea să vorbesc astăzi cu titlul Domnul aude când cineva îl strigă. Amin, de aceea v-am întrebat dacă aveți glasurile la voi astăzi, amin. Și aș vrea să citesc din Psalmul 34, amin. Și spune așa, un psalm alcătuit de David când a făcut pe nebunul în fața lui Abimelec și a plecat izgonit de el. Amin, dar nu recomand să facem pe nebunul, dar recomand să strigăm la Domnul, amin. Și spune așa cuvântul Domnului, voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme, lauda Lui va fi totdeauna în gura mea. Să mi se laude sufletul în Domnul, să asculte cei nenorociți și să se bucure. Înălțați pe Domnul împreună cu mine, să lăudăm cu toții numele Lui. Eu am căutat pe Domnul și mi-a răspuns, m-a izbăvit din toate temerile mele. Când ți toți privirile spre El, te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Când strigă un nenorocit, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. Îngerul Domnului tăvărește în jurul celor ce se tem de El și îi scapă din primejdie. Gustați și vedeți ce bun este Domnul, ferice de omul care se crede în El. Temeți-vă de Domnul voi, sfinții Lui, căci de nimic nu duc lipsă cei ce se tem de El. Pui de leu duc lipsă și le e foame, dar cei ce caută pe Domnul nu duc lipsă de niciun bine. Veniți, fiilor, și ascultați-mă, căci vă voi învăța frica Domnului. Cine este omul care dorește viața și vrea să aibă parte de zile fericite? Ferește-ți limba de rău și buzele de cuvinte înșelătoare. Depărtează-te de rău și fă binele, caută pacea și alergă după ea. Ochii Domnului sunt peste cei fără prihană și urechile Lui iau aminte la strigătele lor. Domnul își întoarce fața împotriva celor răi ca să le șteargă pomenirea de pe pământ. Când strigă cei fără prihană, Domnul aude și scapă din toate necazurile Lui. Domnul este aproape de cei cu inima înfrântă și mântuiește pe cei cu Duhul zdrobit. De multe ori vine nerocirea peste cel fără prihană, dar Domnul îl scapă totdeauna din ea. Toate oasele le păzește, ca niciunul din ele să nu-i se sfărâme. Pe cel rău îl omoară nenorocirea, dar vrăjmașii celui fără prihană sunt pedepsiți. Domnul scapă sufletul robilor săi și niciunul din cei ce se încrede în el nu este osândit. Amin, aleluia. Aș vrea să citesc încă o dată versetul 6, amin, care spune așa. Când strigă un nenorocit, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. Amin. Puteți să luați loc, amin? Dându-mi glorie Domnului. Aleluia. Slăvit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Noi oamenii folosim strigătul în mai multe feluri. Cum ar fi atunci când vrem să evităm un accident sau ne lipsește soneria pe bicicletă și strigăm la oameni să se dea la o parte ca să nu dăm peste ei. De asemenea, strigăm după ajutor când cineva sau noi înșine avem nevoie ca o persoană să vină să ne ajute. Strigăm când ne aflăm într-o mulțime ca prietenul nostru să știe că am sosit și unde ne aflăm. Strigăm de bucurie când ceva foarte extraordinar se întâmplă în viețile noastre. Acestea sunt exemple bune, însă de asemenea și de cele mai multe ori folosim strigătul pentru a fi, dacă îmi permiteți, obraznici și a striga fără rușine după oameni sau chiar obiecte. Țipăm, mai bine spus, ca să arătăm soției că vocea de bărbat e mai tare decât a femeii și țipăm mai tare la copiii din nefericire atunci când ar trebui să vorbim blând.
Țipăm unii la alții când nu suntem de acord sau când vrem să fim auziți de autorități. Sau pur și simplu strigăm pentru că avem o oarecare autoritate, fie ea umană, fie ea spirituală. Sau și de multe ori nu este nevoie de țipete și de strigăte. Trebuie doar să vorbim blând. Știu că poate părea ceva inofensiv, dar trebuie, frați și surori, să fim atenți cum folosim vocea noastră, pe care însuși Dumnezeu ne-a dat-o ca să o folosim cu înțelepciune. Trebuie să folosim înțelepciunea dată de Domnul ca să știm când este momentul să strigăm sau să vorbim blând sau să șoptim sau pur și simplu să tăcem fără a scoate un cuvânt. Cel mai important lucru în ziua de astăzi pe care aș dori din toată inima să rețineți este acesta. Strigă către Domnul căci El aude. Însă nu strigăm așa în orice fel, doar de dragul de a striga sau de a părea mai pregătit spiritual decât fratele sau sora care se află lângă noi aici în biserică. Deoarece la final aș dori cu toții să strigăm către Domnul, bineînțeles toți cei care doresc să facă lucrul acesta. Pentru că nu voi obliga pe nimeni să facă ceea ce nu doresc, deoarece și eu la rândul meu nu mă să fiu obligat să fac ceea ce nu vreau să fac. Aș dori să urmăm aceste exemple de strigăte către Domnul Iisus Hristos și să învățăm ceea ce trebuie să facem și cum să facem. Asta deoarece știm cu toții că Biblia este cartea cărților și ghidul nostru către o relație mai profundă și specială cu Creatorul nostru. Haideți să mergem la Evanghelia după Matei în capitolul 20. Amin. Versetele de la 29 până la 34. Și spune așa cuvântul Domnului. Când au ieșit din Ierihon, o mare gloată a mers după Isus și doi orbi ședeau lângă drum. Ei au auzit că trece Isus și au început să strige: Ai milă de noi, Doamne, Fiul lui David! Gloata îi certa să tacă, dar ei mai tare strigau: Ai milă de noi, Doamne, Fiul lui David! Isus s-a oprit, i-a chemat și le-a zis: Ce vreți să vă fac? Doamne, i-au zis ei, să ne se deschidă ochii. Lui Isus i s-a făcut milă de ei, s-a atins de ochii lor și îndată orbii și-au căpătat vederea și au mers după el. Amin. Ce exemplu minunat, amin. Nu este o coincidență că vreau să vorbesc despre acest subiect. La IBA, Institutul Biblic Apostolic, vorbim despre minunile Domnului Iisus Hristos, amin. Și e ceva ce a rămas cu mine. Este important să strigăm către Domnul. Amin. Fie că suntem aici în biserică, fie că suntem acasă. E important și cum facem strigarea noastră. Știm că Dumnezeu aude. Amin. Știm că El nu este surd. Nu strigăm ca să ne facem mai bine auziți. Strigăm pentru că avem nevoie de ajutor. Atunci când suntem într-o strâmtorare și avem nevoie foarte mare de ajutor, eu cred că cineva o să strige doar, o să șoptească, nu? O să strige din toată sufletul. Spre exemplu, când noi se întâmplă ceva și în viața noastră sau în viața cuiva drag nouă și vrem să strigăm către Domnul, știm, ne apasă problema aceea, ne apasă durerea, ne apasă acea boală. Nu doar strigăm și șoptim cumva, nu, strigăm tare pentru că e ceva care ne doare, e ceva care ne apasă, e ceva care trebuie să fie strigat. Amin. Și cum acești doi orbi, care în final au fost vindecați, ei ședeau lângă drum și au zis că Iisus trece și au început să strige: Ai milă de noi, Doamne, Fiul lui David. Puteți să vă imaginați contextul acela, când trece o mulțime, dacă tu vrei să vorbești cu cineva de lângă tine, nu poți să vorbești, trebuie să strigi mai tare ca să te audă persoana aceea. Deja aici Iisus Hristos a făcut foarte multe minuni, i s-a dus vestea și toți oamenii vreau să vină la El ca să fie vindecați. Amin. Și cum El trecea prin Ierihon, acești doi orbi, da, care nu vedeau, au auzit că Iisus trecea pe acolo. Oare ce puteau să facă ei? Puteau să zică: Iisus, te rog, ai milă de noi, mă vindeci și pe mine? Nu putea să facă lucrul acesta, pentru că era o mare glotă acolo, o mulțime. Nu putea să spună: Hei, Iisus, poți să vii și la mine? Am și o nevoie de vindecare. Chiar dacă ar fi făcut din mâini, chiar dacă ați fi săltat în sus, tot n-ar fi fost atât de vizibil pe cât doreau ei să fie.
De ce? Pentru că ei erau orbi. Amin? Ei nu știau încotro se află. Și chiar dacă se ridicau din locul lor, poate loveau pe cineva, pentru că nu vedeau. Poate în efortul lor de a sări, dădeau peste altă persoană și nu o să fie vindecați, o să fie mustrați pentru portarea lor. Și așa s-a și întâmplat, a fost mustrați pentru portarea lor. De ce? Pentru că mulțimea le zicea să tacă. Să tacă. Dar ce au făcut ei? Au strigat și mai tare. Ai milă de noi, Doamne, Fiul lui David. De unde vine acest titlu de Fiul lui David? De unde știau ei că este el Fiul lui David? Pentru că a fost scris mai înainte, s-a fost prorocit, că din seminția regelui David va veni un mântuitor, un conducător. Amin. Și știm acum în ziua de astăzi că Iisus este rege al regilor și împărat al împăraților. Și știau și ei lucrul acesta. Și de ce credeau că Iisus Hristos putea să facă aceste minuni? Pentru că a mai făcut lucrul acesta și înainte. Dar imaginați-vă cum ar fi în ziua de azi să vindeci orbi. Nu este la îndemâna oricui și oricine poate să facă lucrul acesta. Doar Dumnezeu. Nu-i așa? Dar ce context minunat că cei doi oameni au realizat că Iisus, Fiul lui David, o să treacă pe acolo. Și au început nu doar să spună, au început să strige. Ai milă de noi, Doamne, Fiul lui David. Un exemplu minunat pe care și noi putem să-l urmăm. Și nu să strigăm doar o singură dată, ci să strigăm mai multe ori, când nu doar simțim noi că suntem auziți, știm că suntem auziți de Domnul, amin? Și nu este ceva greșit să strigăm către Domnul, din contră, trebuie să facem lucrul acesta. Și chiar v-ar recomanda să facem lucrul acesta. Haideți să mergem mai departe, tot în Matei, capitolul 15. Să mergem cu câteva capitole în urmă. Amin. Matei, capitolul 15, versetele de la 21 până la 28. 21 până la 28. Amin. Și spune așa cuvântul Domnului. Iisus, după ce a plecat de acolo, s-a dus în părțile Tirului și ale Sidonului. Și iată că o femeie cananită a venit din ținuturile acelea și a început să strige către el. Ai milă de mine, Doamne, Fiul lui David, fiica mea este mucită rău de un drac. El nu i-a răspuns niciun cuvânt și ucenicii lui s-au apropiat și l-au rugat stăruitor. Dă-i drumul că strigă după noi. Drept răspuns, el a zis, eu nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Dar ea a venit și s-a închinat zicând, Doamne, ajută-mi. Drept răspuns, el i-a zis, nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci la căței. Da, Doamne, a zis ea, dar și căței mănâncă fermiturile care cad de la masa stăpânilor lor. Atunci Iisus i-a zis, o femeie, mare este credința sa, facă-ți-se cum voiești. Și fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Amin. Aici, după cum putem să observăm, avem alt exemplu și asta înainte de minunea cu celor doi oameni orbi din Ierihon, amin? Aici avem o femeie care nu facea parte din Israel. Aici putem să ne găsim și cu noi toți neamurile, amin? Și ea avea o problemă. Fiica ei era mucită rău de un drac. Dar aici Iisus a reacționat diferit. El nu i-a răspuns niciun cuvânt. A vrut să vadă insistența acelei femei. A vrut să vadă cât era de dispusă acea femeie să iasă din situația în care se afla fata ei. Și femeia nu a ezitat. A strigat după ajutor. Și continua să strige după ei. De ce? Pentru că spun aici ucenicii lui, dă-i drumul că strigă după noi. Deci nu s-a oprit, dar Doamne, ai milă de mine. Mergea Iisus, Doamne, ai milă de mine, vindecă fata. Mergeau ucenicii, Doamne, ai milă de mine, vindecă fata. Deci stătea în urma ucenicilor și în urma lui Iisus până când Iisus avea să facă ceva. Și Iisus a continuat, și a continuat, și a continuat, dar acea femeie a continuat să stăruiască, a continuat să strige după Iisus. Doamne, ajută-mă, te rog, în problema mea. Ajută-mi copilul meu. Doamne, nu vreau să mai rămână copilul meu în situația aceea. Nu mai vreau eu să rămân în situația aceea cu un copil, cu o fată care este mucită rău de un drac. Adică cine și-ar dori să aibă un drac, copilul lui să fie, sau orice altă persoană să fie mucită de un demon? Nimeni n-ar vrea. Eu știu sigur că nu aș vrea
Știu că nici în familia mea n-aș vrea să fie așa ceva. Dar imaginați-vă în viața acelei femei cum ar fi fost o zi în viața ei. Cu o fată, cu o fiică mucită. Rău, pune cuvântul Domnului, de un drac. Oare cum am fi reacționat noi? Oare ce stadiu de disperare se afla acea femeie? Pentru că nu știa încotro să se ducă, nu știa la cine să apeleze. La cine se putea să se ducă ca să poată să rezolve problema ei? A găsit la cine? La Domnul Iisus Hristos. Și nu s-a oprit din strigăte și nu s-a oprit din a cere ajutor până când Domnul Iisus Hristos i-a oferit ajutorul de care a avut nevoie. Și atât de mare era credința acelei femei, spune că fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Wow! Amin! Aș vrea să am și eu credința acestei femei. Amin! Și să nu uităm că în contextul acela Iisus venise doar pentru poporul Israel, doar atunci pentru momentul acela. Dar ea a insistat și a insistat și a strigat și a continuat să strige până când Domnul a făcut o minune în viața ei. Și atât de mare credință avea femeia aceea, cananită, care făcea parte din neamuri, Iisus Hristos, că putea să facă lucrul acela, încât i s-a făcut după conform credinței sale. Amin. Dumnezeu ne ajută să avem și noi aceeași credință când ne aflăm, poate nu în această situație, dar poate într-o altă situație, amin, cu copiii noștri. Aș vrea să continuăm acum în Evanghelia după Marcu. Capitolul 10. De la 46 până la 52. Și avem aici un alt personaj, orbul Bartimeu. Și spune așa cuvântul Domnului. Au ajuns la Ierihon și pe când ieșea Iisus din Ierihon cu ucenicii săi și cu o mare mulțime de oameni, fiul lui Timeu, Bartimeu, un cerșetor orb, ședea jos lângă drum și cerea de milă. El a auzit că îi trece Iisus din Nazaret și a început să strige, Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine. Mulți îl certau să tacă, dar el și mai tare striga, Fiul lui David, ai milă de mine. Iisus a oprit și a zis, chemați-l. Au chemat pe orb și au zis, îndrăznește, scoală-te, că-și te cheamă. Orbul și-a aruncat haina, a sărit și a venit la Iisus. Iisus a luat cuvântul și a zis, ce vrei să-ți fac? Rabunii, i-a răspuns orbul, să capăt vederea. Și Iisus i-a zis, du-te, credința ta te-a mântuit. Îndată orbul și-a căpătat vederea și a mers pe drum după Iisus. Un scenariu foarte impresionant, nu-i așa? Un orb care cedea și cerea de milă, pentru că știm că oamenii orbi am nevoie de ajutor. Nu se pot deplasa în nicio parte, nu se pot muta în nicio parte, nu văd nimic. Amin. Ce putea să facă acest orb? Se ceară de milă, avea nevoie de ajutorul cuiva. Și cum nimeni nu se ocupa de el, a decis că eu trebuie să mă ocup de mine însumi. Și ce pot să fac? Nu văd, am o dizabilitate, nu pot să muncesc, nu pot să fac nimic fără să văd. O să cerșesc. Dar el a auzit că trece Iisus din Nazaret și a început să strige, Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine. Putem să vedem, ca și rezultatul anterior, cu cei doi orbi, iarăși mulțimea îl împiedica pe acest om să aibă parte de minunea lui. Ce a făcut el? A început să strige. Și dacă mulțimea îl mustra și spunea, nu mai striga, nu-l mai deranja pe Iisus, el a continuat să strige, Fiul lui David, ai milă de mine. Atunci Iisus s-a oprit și a zis, chemați-l. Ce minunat atunci când Iisus Hristos ne cheamă și pe noi toți să venim la El, amin? Atunci când avem nevoie de o minune. L-a chemat pe orb și a zis, îndrăznește, scoală-te, căci te cheamă. Aici orbul a făcut un gest care mie mi se pare extraordinar. După ce l-a chemat Iisus și a dat haina jos, și a lăsat acel stil de viață pe care îl avea înainte, pentru că știa că ceva se va întâmpla. El nu l-a chemat pe Iisus Hristos doar ca să îi facă o minune,
Știa că minunea oricum va veni. Știa cine era Iisus Hristos. Știa toate minunile pe care El le-a făcut. Știa că El este Fiul lui David, Mesia cel promis. Atunci a lăsat acea haină pe care noi putem să o numim firea noastră pământească. Și a început să intre într-o nouă viață cu un alt scop. Putem să vedem clar că Iisus a făcut ceva neobișnuit și a întrebat un om orb ce vrei să-ți fac. Dar, vedeți, orbul nu s-a lăsat intimidat și a spus clar, să capăt vederea. Și Iisus i-a zis, du-te, credința ta te-a mântuit. Îndată orbul și-a căpătat vederea și a mers pe drum după Iisus. Putem să vedem clar, cum și în cazul celor doi orbi din Ierihon, că după ce au fost vindecați, ei l-au urmat pe Iisus Hristos. Ei și-au schimbat viața. Ei nu au mai rămas doar a fi orbi din punct de vedere al orbirilor, nu? Ci din punct de vedere spiritual au continuat să-L urmeze pe Cel care a înfăptuit minunea. Ce bine ar fi și noi să-L urmăm pe Iisus Hristos și avem această îndrăzneală de a apărea în fața Lui, de a cere ajutorul și să nu mai ne întoarcem înapoi de unde am fost, să mergem înainte cu Iisus Hristos. Haideți să mergem acum la Evanghelia după Luca, capitolul 18. Versetele de la 35 până la 43. Și spune așa cuvântul Domnului. Pe când se apropia Iisus de Ierihon, un orb ședea lângă drum și cerșea. Când a auzit norodul trecând, a întrebat ce este. I-au spus, trece Iisus din Nazaret. Și el a strigat, Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine. Cei ce mergeau înainte îl certau să tacă, dar el țipa și mai tare, fiul lui David, ai milă de mine. Iisus s-a oprit și a poruncit să-l aducă la el și după ce s-a apropiat l-a întrebat, ce vrei să-ți fac? Doamne, a răspuns el, să-mi capăt vederea. Și Iisus i-a zis, capătă-ți vederea, credința ta te-a mântuit. Numai decât orbul și-a căpătat vederea și a mers după Iisus, slăvind pe Dumnezeu, tot norodul, când a văzut cele întâmplate, a dat laudă lui Dumnezeu. Vedeți ce important a fost actul acestui om? Nu doar că credința lui l-a mântuit și și-a căpătat și vederea, spune că după ce el și-a căpătat vederea și l-a urmat pe Iisus, tot norodul l-a slăvit pe Dumnezeu și a văzut ceea ce s-a întâmplat, a dat laudă lui Dumnezeu. Ar trebui și noi să fim în stare, atunci când avem o minune în viața noastră, să putem să lăudăm pe Dumnezeu, să mărturisim celorlalți, ca și ei să vadă că Dumnezeu încă lucrează, că Dumnezeu este încă viu. Avem aceste 4 exemple. Amin. Care dintre ele este de folos astăzi, nu știu. Dar știu că unul vă poate fi de folos astăzi. Amin. Cu toții avem propriile noastre poveri, avem propriile noastre probleme. Unii au nevoie de vindecare, alții au nevoie de alte lucruri. Fiecare știm de ce avem nevoie. Amin. Este important cum folosim glasul nostru? Bineînțeles. Este important când folosim glasul nostru? Bineînțeles. Avem nevoie de înțelepciune ca să folosim glasul nostru? Cu atât mai mult. Trebuie să folosim. Trebuie să cerem înțelepciune de la Dumnezeu ca să știm când folosim glasul nostru. Este important să știm când să strigăm și când să, pur și simplu, să nu mai spunem nimic? Da, este important. Este important să nu strigăm și să vorbim blând și cu milă? Da, foarte important. Am avut și o situație la muncă și recunosc că nu a fost ideală. O colegă și până la urmă a trebuit să ridic glasul puțin ca să potolim acel moment. N-a fost o situație ideală, nu era ceea ce eu vreau să fac, dar am văzut că ea tot continua și glasul ei era mai mare decât al meu. Așa că a trebuit să mă opresc eu, a trebuit să tac eu și a trebuit să mă îndepărtez eu de situație ca să calmăm. Amin. Pentru că știm că lucrurile ar fi escaladat nu către mai bine, ci către mai rău. Fiecare ar fi țipat mult mai tare, fiecare și-ar exprima propria lui opinie, chiar dacă a fost vina ei sau poate a fost vina mea. Cineva trebuie să cedeze.
A trebuit să fiu eu. De ce? Pentru că eu sunt un ucenic al Iisus Hristos. Și trebuie să fac ceea ce mie îmi cere în cuvântul său să fac. Amin? Să-L urmez exemplul Lui. Am urmat exemplul Său. Nu a fost ceva ușor de făcut. Știm că firea noastră atunci când suntem atacați vrea să atace și cu cât mai mult, cu atât mai puternic, cu atât mai dur. Ar fi perfect. Dar situația aceea cerea ca glasul meu să ajungă la un sfârșit. Și a trebuit să fac acest lucru. Dar vă spun sincer, eu n-aș fi putut să fac asta fără Duhul lui Dumnezeu în mine, amin? Persoana care eu eram înainte, în niciun caz nu ar fi tăcut din gură. Nu. Și ar fi apălat chiar și la cuvinte jignitoare sau la cuvinte obraznice la adresa ei, ca să arăt eu cine sunt eu în fața ei. Noi nu suntem nimeni în fața lui Dumnezeu, amin. Și trebuie să recunoaștem că avem nevoie de înțelepciunea de Dumnezeu ca să știm că să tacem din gură. Avem nevoie de Dumnezeu ca să știm când trebuie să strigăm către Domnul, amin. Avem nevoie de aceea înțelepciune. Avem aceste 4 cazuri în care oamenii au nevoie de minune. Au apelat la Iisus Hristos, au strigat către Iisus Hristos și minunea a venit în viața lor. Și cel mai important lucru, ei credeau că Iisus poate să facă această minune. Și Iisus Hristos a făcut această minune. A fost greu zilele astea, n-am putut să vin de la biserică și câteodată nu pot să strig nici măcar în propria mea casă. Stau cu tatăl meu, nu-mi permit să strig cât aș vrea eu. Și ce vreau să spun cu asta? Ce fel de strigăt? Strigătul acela către Domnul când simți că nu mai poți și trebuie să strigi pentru că se acumulează de multe lucruri în sinea ta, în înăuntrul tău, în care trebuie să strigi, trebuie să faci ceva, trebuie să iei o atitudine. Și dacă tot n-am putut să fac lucrul acesta într-o săptămână, cât n-am putut să vin aici la muncă, vreau să fac lucrul acesta astăzi, cu voi. Amin. Cred că în momentul să strigăm către Domnul. Este ziua să strigăm către Domnul. Avem momentul acesta în care putem să-L căutăm pe Domnul. Cum am citit și în titlul care am vrut să vi-l spun astăzi. Amin. Știm că Dumnezeu aude. Amin. Dumnezeu aude când cineva îl strigă. Haideți să revenim la Psalmul 34. Mulțumesc Domnului pentru Cartea Psalmilor, amin. Am avut nevoie de inspirație și El m-a inspirat, amin. Psalmul 34, versetul 6. Când strigă un nenorocit, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. Toate aceste persoane pe care eu le-am enumerat mai înainte aveau nevoie de Dumnezeu, amin. Erau persoane care treceau printr-o nenorocire, treceau printr-un necaz, treceau printr-o situație pe care ei însăși n-ar fi putut să treacă peste ea. Chiar dacă s-ar fi chinuit ca acei oameni să nu mai rămână orbi, indiferent, prin orice fel de metode, ei ar fi rămas orbi în continuare. Și acea femeie care copila ei a fost chinuită rău de un drac, din nefericire va continua să rămână așa. Dar ea a luat o decizie. Ok, eu să mă apropii de Domnul, știu cine este Domnul, îi cunosc numele Lui, o să mă apropii de El și o să-i cer ajutorul. Și dacă va fi nevoie, o să strig. Amin. Chiar dacă mulțimea îmi spune să nu strig, chiar dacă oamenii îmi spun să tac din gură, nu. Acesta este momentul ca să strig către Domnul. Amin. Chiar dacă toți ceilalți din jurul tău ne cer cumva să tăcem, lumea ne cere să tăcem atunci când e vorba despre Iisus Hristos. Societatea ne cere să tăcem atunci când e vorba despre Iisus Hristos. Nu chema numele Domnului. Să nu cumva să strigi numele Domnului. De ce trebuie să te rogi în numele Domnului? Biblia este destul de clară și vedem clar cum aceste exemple ne îndreaptă să strigăm către Domnul. S-a rușinat cumva Iisus Hristos când acești oameni au strigat către El? Ne este nouă rușine să strigăm către Domnul? Da, cu siguranță. Este ușor? Nu. Ar trebui să fie. Ar trebui să fie ușor să strigăm către Domnul. Ar trebui să lăsăm deoparte ceea ce ne îndepărtează pe noi, Dumnezeu, să strigăm cu Domnul de toată inima noastră.
Mă regăsesc foarte mult în aceste exemple și au fost multe momente în viața mea și cred că și în viața dumneavoastră în care a trebuit să strigăm către Domnul de durere. Cred că a venit momentul acela, amin. Cred că a venit ziua aceea să strigăm către Domnul. Din durerea noastră, din disperarea noastră, din povara care te apasă. Nu știu care este povara. Poate este o orbire, poate nu este spirituală, poate este o orbire de orice altă fel. Nu știu ce poate fi. Amin. Eu nu sunt Domnul, dar am un Dumnezeu care vindecă. Am un Dumnezeu care poate să facă minuni. Am un Dumnezeu care atunci când un nenorocit îl strigă, El aude și îl scapă din toate necazurile lui. Oare avem același Dumnezeu? M-aș bucura să fie adevărat. Căci dacă am avea același Dumnezeu, am strigat și noi cum am strigat oamenii aceștia după Iisus Hristos. Și nu s-au potolit. Nici mulțimea, nici durerea, nici necazul în care ei s-au aflat, nu l-au potolit ca să-L strige pe Iisus Hristos. Și ce au strigat? Doamne, Fiul lui David, ai milă de mine. Ce minunat Dumnezeu avem, pentru că El încă mai are milă. Amin. Mila Lui nu s-a terminat, nu s-a sfârșit. Nici îndurările Lui nu sunt până la capăt, spune Biblia. Amin. Ci este renoit în fiecare dimineață. Mare este credincioșia Lui. Eu cred că putem să apelăm la Dumnezeu astăzi, la mila Lui și la îndurarea Lui, ca să ne scape din necazul pe care noi îl avem. Și dacă trebuie să strigăm, vom striga. Dar ceea ce este cert și ceea ce este adevărat, nu trebuie să tăcem în fața acestor momente. În care singurul lucru pe care noi ne-a mai rămas este strigarea. Strigătul acela din tot sufletul. Când simți că ceea ce te apasă, simți că tu n-ai cum să-l duci oricum. Și nici Dumnezeu nu intenționează să duci tu o povară pe care oricum tu nu ai puterea să o duci. Dar El poate. El poate să care acea povară în locul tău. El poate să aducă acea vindecare de care tu ai nevoie. Poate să aducă acea alinare și mângâiere pe care tu o cauți în lume și oricum te asigur că nu ai cum să o găsești. Sunt multe lucruri pe care oamenii îl caută, dar singurul lucru pe care nu îl caută și ar trebui să-l caute este Dumnezeu. Noi ne naștem cu o dorință așa vie de a căuta pe Dumnezeu. În niciun caz. Cum a spus și fratele, Dumnezeu ne-a căutat pe noi. Și apoi noi l-am căutat pe Domnul. Tot ceea ce știu, frați și surori, este că astăzi avem nevoie de Dumnezeu. Și astăzi avem nevoie să strigăm către El. Nu este o zi oarecare, sau poate să fie o zi oarecare pentru voi, dar pentru mine nu este. Pentru că vreau să strig către Domnul cu problema pe care am prezentat-o și mai înainte. Tatăl meu și familia mea nu vrea să știe nimic de Dumnezeu. Eu am încercat, am vorbit, m-am rugat și continui să mă rog. Domnul știe. Frații mei s-au rugat pentru familia mea, amin. Unii au acceptat, alții nu. Dar nu vreau să mă mulțumesc doar cu un singur strig sau să strig doar o singură dată. Amin. Vreau să continui și eu să strig ca cei orbi și ca acea femeie. Să-L deranjez, între ghilimele, pe Domnul Iisus Hristos cu privire la problema mea. Poate tu ai o altă problemă. Amin. Nu știu care este problema ta. Singurul lucru care eu știu este că Dumnezeu lucrează. Avem un Dumnezeu viu și avem un nume la care noi putem să apelăm. Numele Lui este Iisus Hristos. Nu este un alt nume, nici sub cer, în care noi putem să fim mântuiți, dat oamenilor în care noi putem să fim mântuiți. Și numele acela este Iisus Hristos. Și pentru mine nu este nicio coincidență că atunci când apostolii au vindecat în numele Iisus Hristos și au făcut toate acele minuni în numele Iisus Hristos, oamenii religioși i-au împiedicat și le-a spus să nu mai predicați în numele acela, să nu mai faceți niciun lucru în numele acela și vă vom lăsa în pace. Cred că a venit momentul să nu tăcem. Amin. Cred că a venit momentul să strigăm numele lui Iisus Hristos. A venit momentul să predicăm numele lui Iisus Hristos. Amin. A venit momentul ca lumea să afle că este un Iisus Hristos care mântuiește, chiar și orbii, și scoate dragi chiar din copii. Lumea trebuie să știe. Noi trebuie să știm. Noi suntem
ambasadorii Lui. Noi trebuie să fim primii cei care strigă la Domnul pentru că știm că El ne aude. Noi trebuie să fim un exemplu pentru cei care vor veni. Noi. Toți cei care suntem astăzi aici, toți cei care mă privesc prin live-ul pe Facebook, oriunde ești, indiferent cum te cheamă, de unde vii sau cine ai fost, aceste lucruri nu contează. Contează ce vom face din momentul acesta. Contează cum vom striga la Domnul. Contează când. Astăzi contează. Astăzi este ziua pe care Domnul a pregătit-o, amin. Domnul a pregătit lucruri minunate pentru noi și eu cred lucrul acesta. Domnul vrea să facă minuni în casa aceasta, eu cred lucrul acesta. Dacă tu crezi lucrul acesta, vei striga cu mine, amin? Domnul nu face deosebire între persoane, amin. Nu vă gândiți că dacă eu sunt aici în fața dumneavoastră, fratele ascultă, Domnul ascultă pe fratele Mădălin, că e... Cum am spus înainte, când strigă un nenorocit, Domnul aude și scapă din toate necazurile lui. Acolo nu spune doar o anumită persoană sau un anumit nume. Adică o persoană care se află într-un necaz, o persoană care trece printr-o durere, o persoană care trece prin suferință. Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. Mi-ar place cu toții ca astăzi să strigăm din toată inima noastră către Domnul, amin. Eu știu că El aude și voi știți că El aude, dar vin momente în viețile noastre în care trebuie să strigăm cu tot sufletul nostru și cu toată gura noastră. Vin momente în care trebuie să lăsăm deoparte rușinea și să lăsăm deoparte mulțimea care ne spune să tacem din gură, să nu mai continuăm să strigăm la Iisus Hristos. Frați și surori, continua să strigați la Iisus Hristos. Fie că este astăzi aici în biserică, fie că este în casele voastre, fie că vă aflați oriunde vă aflați, fie că câteodată trebuie să șoptiți glasul Domnului, șoptiți-l. Amin. Câteodată să spuneți în mintea voastră, pentru că vă aflați într-un anumit context social și nu puteți să strigați. Strigați în mintea voastră numele Domnului Iisus Hristos, El aude. El este atent. El este acolo pentru noi în orice moment și în orice împrejurare. Și vreau să-i mulțumesc Domnului pentru momentul acesta. Vreau să-i mulțumesc pentru mila și îndurarea Lui care încă nu s-a sfârșit. Domnul este bun. Amin. Domnul este mare. Și aș vrea să ne luăm cu toți un moment să strigăm Domnului. Amin.